și astăzi o să facem toate pulmurile de la max level pe ăsta, mă, guys. Ca, uite, ăștia. 1, 2, 3, 4. Și sunteți pregătiți să dați un like și voi? Da? No, hai să începem. Prima dată începem cu pulmul normal. Așa. Foarte bine. Să începem cu pulmul normal. Am dat pulmul normal. Of, n-am dat. Am uitat că nu trebuie cu piciorul. Doar cu pulmurile. Ce da, trebuie doar cu pulmurile. Ok? Da. Fără altceva. Bate-l pe Cezar. Bine. Cezar fără alte. Doar pulmul, ok? Da. Scuze. Trebuia doar pulmul. Haha, te-am făcut să zbori. Ce dar n-avem voie cu nimica, n-a fac nici picior. Au. Numai că pe alea grele nu ne luptăm. Ok, nu, nu e corect. Acum începem cu pulmul ăsta. Hai să pornim cu pulmul de la level 10. Haha. Era chiar atâta, e aproape să închid. Cineva m-a făcut prieten! Samu 38. Nu vreau. Ok, eu nu vreau. Țepuri. Ha. Mă bate. Ok, ce dar a zis că la Wave 13 nu ne luptăm. Pe alea grele. Da, trebuie, ce dar? Dar pe alea grele nu. Ba da, trebuie. Ca să vedem cine câștigă. Uată. Deci, ok, ne luptăm. Și pe alea grele. Ok? Că trebuie. Cezar. Dar să nu te superi și dacă te împing. Fă mișcarea. Eu te bat cu pulmul. Du-te. Așa. Bă, din greșeală am dat palmă. Ok. N-ai mica. Măcar ai odată. Vezi că și eu te bat odată. Dar du-te! Nu! Acum luăm pulmul albastru. Pulmul ăsta. Acum mai intrăm iarăși pe bloc de englez. Și îl bat pe Cezar. Hip, apara. Nu mai fă nicio mișcare. Din greșeală am dat palmă. Păi dacă tu uiți.
Scuze. Dar trebuia să te duci lângă Din mine. greșeală am dat palmă. Așa. Așa. Iară. Greșeală. Tot dau palmă. Eu nu. Hai odată, dar nu mai fă nicio mișcare. Ah. Din nou din greșeală am Păi dat ți-am zis palmă. odată, nu mai da. Da tot uit. Văd din nou. Da. A, scuze. Iarăși. No, du-te. Da, du-te! Să mă mânci hamsterii. Acum facem pulmul max level. Pulmul de foc. Haide să pornim! Te bat, te bat. Și eu. Te bat, te bat, te bat. Te bat, te bat. Iar mi-ai dat palmă. Din greșeală că am apăsat pum și nu știu cum am dat palmă. Din nou palmă. Era că tu tot uiți. Ha, ha. Am câștigat! Bine, prieteni, mulțumesc că ați văzut videoclipul meu cu toate pulmurile și sper să dați și voi un like. Pa, pa!